Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Am promis că vin cu prima intervenție în verde la un pom în următoarea etapă, adică după un an de vegetație. Am vorbit în tutorialul trecut despre tăierea în verde în primă fază, în care lăstarul este în fază tânără, abia în alungire, la un pom după plantare, primul an de viață, și acum vin în anul 2 de viață. A trecut un an complet de vegetație. Eu când vorbesc de un an complet de vegetație, înseamnă că din primăvară până la ieșire din vegetație. Ăsta e un an complet de vegetație. Și acum am intrat în anul 2 de vegetație, vedeți dumneavoastră. Și vedeți ce putem să facem noi imediat acum când au început să alungească mugurii vegetative, vedeți? Sunt în primă fază, abia acum au făcut 5-6 frunzulițe și încep să alungească. Fiecare din acest buchețel care le vedeți devine un lăstar care poate să aibă 10, 15, 20 sau chiar 1 metru în lungime până în toamnă. Și noi facem prima intervenție când? Acum, în faza asta. Deci suntem la sfârșit de lunii aprilie, în ultima decadă a lunii aprilie. Ce putem să facem noi în prima fază? Nu așteptăm până în vara, când cresc lăstare, să facem o rărire, să sufere mai mult pomul, să dăm jos o mai mare parte de masă vegetativă. Nu, facem în faza asta că suferința este mult mai mică. Și vedeți dumneavoastră, și anul trecut am dat jos de pe tulpină tot ce era lăstat care nu ne interesau, dar a apărut și anul acesta, semn că pomul este sănătos, este plin de viață și continuă să dea vegetație. Îi vom da jos pe aceștia, tot în faza asta, vedeți, cu mâna foarte ușor, nu producem nicio rană, el se vindică foarte ușor, mergem până jos și urmărim dacă nu cumva avem și ceva lăstari dați din portal toi. Dar nu avem. Și acum să vedem ce facem noi aici. Am lăsat noi anul trecut, am ales noi așa niște muguri vegetativi, lăstari în pornire, în partea asta și în partea asta. Am lăsat 3 muguri frumoși care au format 3 lăstari, după care s-au linificat și au devenit 3 ramuri frumoase, nu foarte mari. N-au avut apă, au crescut undeva la 30 de centimetri, aici 20, dar eu sunt mulțumit că respectă un raport, adică trebuie să intre și mai repede pe rod în felul acesta. Dacă avea condiții foarte bune, poate mai dura încă 2 ani în plus. Ce facem acum în faza asta, când abia a început să alungească mugurii vegetative? Ne alegem mugurile care pleacă către exterior, pe direcția dorită a noastră, adică aici pleacă încolo, ăsta pleacă partea opusă, mă rog, într-o distribuție echilaterală, să spunem așa, pe suprafața circulară a pomului. Și facem o scurtare încă de pe acum, da? Cu o direcție aleasă deasupra unui mugure, vedeți? Cu direcția asta încoace. Bun. Dar ce facem în același timp? Eliminăm și lăstarul care pleacă imediat din partea inferioară, care se numește lăstar concurent. Adică e posibil la un moment dat ca acest lăstar din mai de jos de lăstarul care l-am ales noi ca continuator a ramurii principale, să o ia înainte. Și atunci eliminăm și pe acesta, da? Și pe acesta. Deci întotdeauna 2. Dacă avem și un lăstar interior foarte puternic, da, îl eliminăm și pe acesta. Și atunci rămân acest lăstari mai jos, care vor vegeta în continuare pentru a forma o rădăcină puternică. Venim în zona asta la alta. Acum, la cealaltă ramură de schelet. Tot în faza asta, căutăm un lăstar care pleacă către exterior. Ăsta de aici este, vedeți? Tăiem de deasupra lui, de aici, și rămâne lăstarul către exterior și, ca și înainte, eliminăm concurenții. 1, 2, adică primii lăstari care sunt sub acest lăstar, că l-am ales noi. Și dacă avem unul pe interior, care tot așa puternic, îl eliminăm și lăsăm pe ceilalți pentru a genera vegetație, pentru a hrăni, cum am spus, și rădăcina. Bun, mergem în partea opusă, facem același lucru. Stați să vedeți până la urmă care e situația. Alegem un lăstar exterior care este, uitați, în partea superioară aici. Sunt 2 de fapt, unul îl eliminăm, care merge în interior și rămâne cel spre exterior. Scoatem concurentul 1, al doilea, și rămân în continuare în jos. Scoatem și unul de pe interior, da? Și ceilalți rămân să vegeteze pentru a hrăni rădăcina. Ce mai observăm noi aici, vedeți? Am lăsat noi anul trecut nu numai un lăstar, am lăsat mai mulți, 2-3. Au rămas 2 în cazul nostru, ăsta și cu ăsta. Acum, ăsta l-am scurtat de aici. Clar, i-am dat sarcină să se alungească, lăstarul care a rămas în partea scurtată, iar pe acesta nu-l mai scurtăm.
Nescurtându-l, îl dăm mesaj de a intra ca ramură de rod. Ăsta și cu ăsta la fel. Vedeți? Deci nu scurtăm și pe ăsta și pe ăsta pe toate ramurile alea. Nu. Scurtăm doar ramurile de prelungire a ramurilor de schelet. Asta și cu asta. În rest, tot ce rămâne ramura anuală de anul trecut, fie mai lungă, fie mai scurtă, le lăsăm așa ca să producă vegetație anul acesta, să diferențieze rod pe lungimea lui și să fructifice eventual în anul următor. Vedeți, asta se poate face cel mai devreme la intrarea în vegetație a pomilor. Alte lucrări în verde se fac în continuare sub altă titulatură până iese pomul din vegetație. Voi reveni încă o prezentare de era în verde în prima fază, deci în primăvară, în aprilie, în ultima decadă, la un pom după 2 ani de vegetație. Până atunci nu uitați să vă abonați, să dați un subscribe, dați un share, la revedere și succes pe toată linia!